Bună seara încă o dată, vă salut, iată-ne prezenți la un nou live. De data asta, sau din păcate, nu mai suntem pe baltă, suntem la pescuit. Sper că mă auziți și mă vedeți bine. Aștept confirmarea din partea voastră. Salutare Victor Claudiu, și eu te salut pe tine. Da, ca și temă pentru seara asta am ales ceva puțin mai diferit și asta după ce am povestit cu o persoană dintre voi referitor despre hrana crapului și așa mai departe. Și chiar m-am gândit că ar fi un subiect destul de interesant. Bineînțeles, vă pot răspunde și la alte întrebări, nu e asta o problemă. Care este hrana crapilor? Ce preferă ei? Eu zic că este totuși un subiect destul de interesant. Da, am scris polum sau boile nu, nu în ideea de a face, cum să vă zic, de a face, ca și cum crapii ar alege porumul sau boilesul, ei cu siguranță se hrănesc și cu porumb și cu boiles, deci nu fac diferența asta. Da, bun, pentru început, o rugăminte la voi, ce aș avea să veniți cu câteva distribuiri, să ne adunăm un număr cât mai mare, să fim cât mai mulți prezenți. Referitor despre subiectul din seara asta, ce pot să zic prea multe. În primul rând, crapul este un animal, dacă pot să spun, omnivor. El se hrănește cu tot ce mișcă, tot ce are în conjurul lui, în habitatul lui, în locul unde trăiește. Totodată, hrana crapului este influențată de mai mulți factori, cum ar fi temperatura apei sau mărimea crapului, pentru că crapii mici au anumite mâncăruri pe care le consumă cu drag, referitor la peștii de talie mult mai mare. Dar când spun temperatura apei, mă refer la faptul că pe perioada de iarnă sau pe perioada de apă rece, crapii consumă mult mai puține alimente și totodată consumă alimente mai ușor digerabile, pentru că și metabolismul lor scade, adică modul de a digera hrana este mult mai lent, raportat la consumul pe timp de vară, când este totodată mult mai bogat. Bun. O altă generalitate, dacă pot să spun generalitate, o altă parte, să zic, a crapilor, un potențial al lor este de a se adapta în funcție de habitatul, de locul unde supraviețuiesc. Și aici mă refer crapii în sălbăticie, pe crapi sălbatici, pe râuri și așa mai departe, sau crapii care sunt crescuți în bazine piscicole, lacuri sau carpodroame și așa mai departe. Ei se adaptează sau consumă alimente în funcție de locul unde trăiesc, de unde supraviețuiesc. Bun, mergând la crapii mici, aceștia sau hrana lor e preferată în diferite insecte mici, larve, eu știu, vegetație, purici de baltă și așa mai departe. Și ajungem la crapii mult mai mari, care
Pot consuma chiar și puieți de pește, pui de pește, pești mai mici sau chiar, stați că am sărit peste comentariile voastre. Bonjour Christophe, sau chiar raci, scoici și așa mai departe, pe care le consumă cu mare plăcere. E bine, dacă crapii din râuri, să zic, sau crapii sălbatici își găsesc hrana, să zic, mult mai ușor, să zic, sau este într-o densitate mult mai mare hrana lor, hrana naturală, crapii din lacuri sau crapii din carpodrame, datorită densității foarte mari a numărului de pești foarte mare, hrana lor naturală pe care am enumerat-o puțin mai devreme este foarte puțină. Și asta pentru că numărul lor este unul foarte mare, iar nevoia de hrană, mai ales dacă avem și crapi mari în carpodrame, nevoia de hrană este una foarte mare, iar atunci se impune un adaos de hrană artificială. Aici mă refer la porumb, peleți și așa mai departe, pentru a li se oferi. Ba, Luciane, văd foarte mult comentariile tale, sunt foarte pline de porumb, înseamnă că tu ești adept al porumbului. Cum să nu le văd? Ba, o să vin și la tine cu Belacean. O să vorbim și ți-am zis, zilele astea o să te sun și putem să ne înțelegem, dar nu știu când o să reușesc treaba asta, pentru că sunt foarte luna asta este foarte încărcată la mine, sau weekendurile, pentru că în timpul săptămânii este un pic mai dificil cu munca. Weekendurile sunt foarte încărcate. Am planificat o nouă partidă de pescuit, din păcate nu putem să ne ducem, am replanificat-o, nu știu dacă o să putem să ne ducem și atunci, este un pic complicat luna asta. Dar o să facem și treaba asta, nu e o problemă. Bun. Ziceam că pe carpodrame, pentru că aici vreau să ajung cel mai mult, pentru că sunt lacurile sau unde noi, pescarii, frecventăm cel mai des sau ne ducem cel mai mult la pescuit. Foarte mulți administratori vin ca supliment de hrană peștilor sau cu diferite mâncăruri, să zic. Semințe, porumb, pelete, poate chiar bălesuri și așa mai departe. E bine, cu timpul, pentru crapii care viețuiesc în aceste locuri, acea hrană care li se oferă este sau devine ca o hrană naturală pentru ei. Și totodată ei pot răspunde mult mai repede la acea hrană decât la orice altceva. Pentru că și un crap pe apă curgătoare sau în sălbăticie o să răspundă mult mai repede la o râmă sau un buchet de râme decât la un boles de porumb sau un alt boles aruncat. Aici mă refer pus la cârlig și aruncat în apă. Mult mai repede o să ai prezentare la o râmă decât la un boles. Chestia asta se întâmplă și în crescătorii sau mai ales pe carpodramele unde sunt furajați peștii sau mai sunt furajați foarte mult, intens. Peștii o să îți răspundă mult mai mult la hrana care li se oferă, mult mai repede la hrana care li se oferă lor,
de către administrator, să zic așa, indiferent de ce natură o fi. Salutare, Eric Nemes, vă mulțumesc tuturor de prezență. Aș fi recunoscător cu distribuire pe, eu știu, alți prieteni, cunoștințe, grupuri de pescuit, să ne adunăm în număr cât mai mare. Totodată vă și mulțumesc. O primă întrebare din partea lui Alin Papuc. Salut, pe un baraj sălbatic, ce fel de nadă să folosesc? Păi după cum ziceam, cu siguranță dacă este sălbatic, peștele o să-ți răspundă mult mai repede la momeală artificială, momeală naturală, adică râme, viermi, doar că aici intervine și alte chestii sau obstacole în a prinde crapul. La aceste momele, prezența plăticii sau a carațului sau a roșioarei este una foarte bună, adică și pește de talie mică o să răspundă foarte repede la așa ceva. Chiar dacă pescezi și pe ape sălbatice sau pe baraje naturale sau peștii o să-ți răspundă și sau cu timpul o să-ți accepte și nada pe care tu le oferi, indiferent că aceasta o să fie porumb sau boilesuri sau pelete sau ce altceva vrei tu să pescuiești. Doar că toate astea necesită timp, adică partide mai lungi și așa mai departe. Dar cu siguranță o să ai prezentări și la orice nadă. Pentru că, cum spuneam chiar la început, crapul este un animal, să spun așa, omnivor. Adică el mănâncă orice. De aici și varietatea de momeli și care se găsesc pentru a pescui. Salutare, Claudiu! Salut! Ce crezi că boilesul poate condiționa crapul? Crezi că boilesul poate condiționa crapul? Dacă poți să reformulezi întrebarea, nu știu la ce te referi mai exact. Adică dacă cred că boilesul poate face crapul să schimbe momeala sau hrana lui naturală, nu doar boilesul, indiferent cu ce nadă ai pescui, chiar și cu porumb dacă ai pescui, crapul dacă are dacă are în abundență hrană și eforturile lui de a obține hrana sunt mult mai mici decât să-și caute hrană naturală, cu siguranță o va accepta, indiferent că este porumb sau boiles. Mai mult, boilesul sau un boiles bun, un boiles calitativ, după cum am mai spus și în alte live-uri, nu doar că o să fie acceptat de către pești, cu siguranță crapul o să devină dependent de această nadă. Și aș spune asta pentru că un boiles bun, un boiles calitativ, conține toți nutrienții de care crapul are nevoie. După cum ziceam, dieta crapului este una foarte, foarte variată. El este un omnivor. El are nevoie atât de proteine, cât și de carbohidrați, grăsimi, lipide și așa mai departe. Bun. Salutare, Marian. Bine, Lucian, mulțumesc mult de tot porumbul care mi-l oferi în comentarii. Ce pot să zic? Da. Că tot vorbeam de nada sau faptul că crapii sunt furajați, pentru că aici este
O chestie foarte importantă, zic eu. Salutare, Gabriel! Te salut și eu pe tine și pe toți cei noi prezenți pe live. Da, pe toți ziceam de hrana crapilor în acumulări piscicole, hai să le numim, carpodrome și așa mai departe, unde crapii primesc, cum să zic, o hrană suplimentară, sunt furajați, cu alte cuvinte. La un anumit, sau după un anumit timp, asta este o teorie de-a mea și cred în ea, am mai povestit chiar și cu Marian, chiar dacă e prezent pe seara asta, e o teorie de-a mea, țin să cred că crapii la un moment dat chiar se satură de acea hrană, de acea sau nadă sau momeală ce li se oferă. De ce spun asta? Pentru că mă inspiră mult, destul de mult, sau să zic așa, din viața mea, de exemplu, de zi cu zi, sau din viața oricărui om sau oricărei ființe. Atât timp cât crapul este un animal omnivor și are nevoie de foarte multe substanțe, proteine, carbohidrați, grăsimi și așa mai departe, nu poate să mănânce o singură mâncare tot timpul, indiferent ce conținut are acea mâncare. Și aici mă refer tot timpul perioadă de 2-3 ani, eu știu, 4 ani. După un anumit timp, el are nevoie și de cu totul altceva. De exemplu, să vă dau un exemplu, pe un lac se furajează cu pelete. Eu țin să cred că de la un anumit timp, numai cu pelete mă refer, la un anumit timp preferințele crapului se schimbă, adică nu o să-ți mănânce și peletele respective, pentru că mai ales dacă el este furajat de când a fost mic cu pelete, pentru el e ca o hrană naturală. După un anumit timp, el are nevoie să mai mănânce și altceva, are nevoie și de carbohidrați, chiar dacă peletele alea conțin și ceva carbohidrați, să zic așa. Și cred că o să-ți răspundă mult mai repede la semințe, de exemplu, decât la peletele ce li se oferă lui hrană naturală. Asta e o teorie de-a mea, pentru că și tu ca om nu poți să mănânci tot timpul doar carne. Mai ai nevoie să și mai diversifici mâncarea asta, să mai mănânci și un fruct sau ceva dulce sau așa mai departe. Și eu mă inspir foarte mult din treaba asta pe baza de, cum să zic, mâncare sau consistența mâncării pentru pești. Claudiu, te salut din nou. Aroma are o importanță în boilers sau e o teorie a parfumului și atât? Claudiu, să răspund scurt și sincer, pentru mine aroma e importantă pentru pescar, nu pentru pește. Peștele nu e, sau cum să zic, faptul că tu pui o aromă, eu știu, de banane în boilers, peștele nici nu simte mirosul ăla de banane, mirosul ăla e simțit doar de pescar, nu deși de pește. Cu alte cuvinte, două live-uri din urmă, mi se pare că în construcția unui mix de boilers, mă întreba cineva dacă ai nevoie de o parte lichidă ca mixul să prindă pește. Și ziceam că un mix bun nu are nevoie de o parte lichidă pentru a prinde pește. Deci, pentru mine, aroma este pentru pescar, nu este pentru pește. Aici fiecare cu teoriile lui și cu gândirile lui. Salutare, Denis! Salutare, ai cu rețeta Belacean. Denis, da, o să vin cândva, îmi pare rău,
am mai spus-o, rețeta Belacean este mai mult pentru mine. Este de altfel singurul secret pe care l-am față de voi. În rest, cam tot. Uite, și Marian o așteaptă. Salutare, Solin, te salut și eu pe tine. Bună seara, bună seara. Și atunci, ce rol are aroma? Aroma are un rol de a schimba oarecum puțin pH-ul în apă. Cât de mult îl schimbă într-o masă mare de apă, nu pot să zic, nu am măsurat niciodată. Nu sunt un fan arome, mai bine folosesc oțet decât aromă. Dacă vreau să am o atracție mai mare la bilă, și oțetul poate schimba pH-ul și oțetul poate aduce chiar mai mult decât aroma un plus de gust, un plus de digestie a boilesului, dacă vrei. Da, țin să cred că unii pescari se bazează pe aromă pentru că schimbă pH-ul apei și automat zona este detectată puțin mai repede de către pești. Eu faza cu pH-ul, da, o cred, doar că ca să vă zic, ca să modifici pH-ul nu ai nevoie de aromă. pH-ul apei îl poți modifica prin lichide hidrolizate, de exemplu. Ca să vă dau un exemplu, CSL-ul videoclipul cu CSL-ul pe care l-am postat avea un pH de 3,70 și ceva. Deci gândiți-vă, era un pH chiar foarte, foarte scăzut. Deci poți să faci chestia asta foarte simplu. Salutare, Gabriel Claudiu Pârlea, te salut și eu pe tine cu respect. A prins unul lângă mine, stând. Stai să citesc mai bine. Gumbal, salutare, salutare. A prins unul lângă mine. Standul următor. La porumb, înfuțit, la butoi, l-a omorât pe crab. Da, parfumul face minuni și în delta și pe Dunăre și pe lacuri private. Da, face probabil la pescar mai mult, Sorine. Ți-am zis, eu nu sunt fan arome. Și mai mult, chiar dacă nu folosești aromă, boilesul tău oricum o să aibă o aromă. O să aibă aroma ingredientelor sau aroma naturală, mai ales dacă folosești extracte. Deci ar fi suficient. Bun. Referitor la porumbul fermentat, are și el o atracție față de pești. Nu l-am folosit de foarte multe ori în pescuit. Prefer să fie semințele cât mai proaspete. De alte cuvinte, mai mult, ce pot să vă zic. Chiar au fost partide în care am fiert semințele chiar și pe baltă. Să fugim, uite, să ne spune, te salut, aromele contează enorm. Primăvara și toamna, usturoi și vara, fructe. Păi depinde ce fel de arome folosești, că de exemplu și primăvara dacă folosești arome și aici aromele astea, dacă vreți să povestim despre ele așa puțin, contează foarte mult și ce tip de aromă folosești, pentru că dacă folosești primăvara și toamna o aromă sau pe apă rece o aromă uleioasă, părerea mea că o folosești degeaba. La fel vara, dacă folosești o aromă pe bază de esteri, o folosești degeaba. Iar referitor că primăvara și toamna usturoi și vara fructe, ce pot să zic? Eu am prins cu Belaceanul atât primăvara cât și vara cât și toamna. Deci e o aromă universală, prinde oricând și la orice oră. Cu siguranță aceeași chestie se întâmplă
și cu squid și condimente, chiar dacă nu am avut eu foarte mult timp să testez, au făcut-o destul de mult până acum și toți au avut rezultate bune. Deci, țin să cred că aroma, după cum am mai zis, este doar pentru pește, doar pentru pescar, nu și pentru pește. Belacean este power, rețetă naturală. Da, mai mult de atât, decât să pun o aromă într-un boiles sau într-o nadă, mai bine prefer să fac un lichid hidrolizat. Este o atracție mult mai mare față de o simplă aromă. Ce nu înțeleg cu aroma? De ce același mix, dar cu aromă diferită, face diferența? Cu căpșună prin deal, dar cu Monster Crab deloc. Chiar dacă mixul era același. Păi, da, diferența ce pot să zic, din componența aromei, probabil. Pentru că mă gândesc că aroma de căpșună are un pH mai scăzut, iar aroma de Monster Crab are un pH mai mare. Cu siguranță de aici vine problema și contează mult apa pe care ai pescuit. Pentru că dacă apa a fost cu un pH mai ridicat și tu ai pescuit cu Monster Crab, cum să zic, nu s-a făcut nicio diferență a pH-ului apei, mă refer, unde ai pescuit. În schimb, dacă tu ai pescuit cu aroma de căpșună care are un pH mai acid, atunci s-a făcut diferența și, cum să zic, zona a fost interceptată de către pești. Cristi, salutare Cristi, domnul Cristi Pralea, Belacean, mulțumesc mai ales pentru bine, am avut rezultate foarte bune. Mulțumesc Cristi și eu pentru informație. Da, ce pot să zic? Cam toată lumea, chiar și acum, ce pot să, încă nu am postat, urmează zilele astea, tocmai ce s-a prins un crab de trecut de 20 de kilograme cu Belaceanu. Este aceeași persoană, Ionuț, care a vrut să pescuască cu Belaceanu. Astăzi mi-a trimis poze că a reușit să prindă un crab peste trecut de 20 de kilograme. Ce pot să zic? Felicit, mă bucur pentru el. Și așa mai departe. Cu alte cuvinte, uite, Belaceanu nu conține aromă, squid și octopus, squid cu condimente nu conține aromă, pentru asta prind pește fără nicio problemă, oricând. Și mai ales Belaceanu oriunde. Sunt foarte convins de treaba asta. Bun. Am mai spus-o și pe live-ul trecut. Încă o dată țin să mulțumesc lui Ionuț pentru cadoul oferit. După cum vedeți, pe mine am un tricou cu inscripția cu logo No Name, oferit de Ionuț. Ionuț, sincer, îți mulțumesc încă o dată. Este o mare plăcere și o mare bucurie din partea mea să port un asemenea tricou. Cu alte cuvinte, Belacean, boles făcut de tine, Marius, este foarte bun. Da, nu, ce să zic, mulțumesc. Hai să trecem de la laudă, să trecem la lucruri mult mai importante. Da. Bun, referitor la, dacă aveți ceva întrebări, referitor la tema din seara asta. Da, ceea ce vreau să punctez cel mai mult referitor la tema din seara asta este faptul că crapul, chiar dacă hrana lui naturală este, sau chiar dacă el se hrănește cu vietăți acvatice, merci, crustacee, măluște și așa mai departe,
El o să-ți accepte, indiferent de situație, până la urmă o să accepte și nada pe care îi oferi tu, indiferent că este porumb sau boles, și mai ales dacă o să fie pe un termen mai lung. Iar referitor la carpodroame, referitor la lacurile unde peștii sunt furajați cu mâncare, țin să cred în teoria mea că de la un anumit timp ei îți răspund. Clar, la început îți răspund cel mai bine la nada sau la momeala cu care ce li se oferă lor de mâncare, doar că după un anumit timp cred cu tărie că o să-ți răspundă la altceva, la o altă mâncare mai diversificată, să zic. Bun. Cristi Parea, nu-i laudă, e fapt, bravo ție și pentru tot ce faci. Da, Cristi, mulțumesc mult încă o dată. Ce pot să zic? Bună seara, domnul Florin, te salut și eu pe tine. Hai, Luciane, hai că ies, că degeaba stau aici. Seară frumoasă, scuze de deranj. Lucian, îmi pare sincer foarte rău. Ce pot să zic? Nu deranjez cu absolut nimic. Dacă e supărat, îmi cer scuze încă o dată. Nu știu de ce, chiar nu am putut să răspund la telefon. Ionuț, cu drag Marius, ca și idee, propun să explici din punctul tău de vedere într-o partidă cum crezi că ar decurge un pat de nadă și la cârlic cu porumb și alt pat de nadă cu boiles din porumb. Bun, stai că trebuie să mai citesc încă o dată întrebarea. Ca și idee, propun să explici din punctul tău de vedere într-o partidă cum crezi că ar decurge un pat de nadă și la cârlic să pescuiești cu porumb. Da, dar mă gândesc că să pescuiești și să nădești tot cu porumb și alt pat de nadă cu boiles din porumb. Probabil pe patul de nadă cu semințe, sau așa o analizez eu, așa cred eu, pe patul de nadă făcut din semințe, din porumb, peștele o să răspundă mai repede decât la patul de nadă făcut din boiles. Aici nu ne-am referit la boiles, dar contează mult și boilesul pe care îl oferi. Dar când am spus boiles, mă refer la boiles tare. Pentru că nu mă refer la solubile. Dacă încep cu solubile, s-ar putea să se schimbe treaba. Deși totuși cred că la semințe pești îți răspund mult mai repede, chiar și decât la solubile. Nu știu, semințele, după părerea mea, au o putere de atracție mult mai mare, chiar dacă îți atrag peștele mai mic. Probabil și de aici vine, pentru că peștele mai mic îți răspunde mult mai repede decât un pește mai mare. Adică 15-20 de kilograme. Dar în timp, eu zic că lucrurile se schimbă, iar spre sfârșitul partidei, hai să zicem, dăm un exemplu, o partidă de 72 de ore, 3 zile, eu zic că spre sfârșitul partidei peștii o să se schimbe, o să treacă spre boilesul de porumb, decât o să răspundă mult mai bine la boilesul din porumb decât la semințe. Și țin să cred treaba asta pentru că totuși, chiar dacă este un boiles simplu din porumb, consistența lui este mult mai bună decât cea a semințelor. Adică ceea ce peștii sau nutrienții pe care ei îi asimilează, corpul lor îi asimilează, o să fie mult mai bine decât din semințe. Da, vă mulțumesc încă o dată pentru prezență. Uite, ne-am adunat în număr de 25 de persoane. V-aș fi recunoscător totodată cu distribuiri, să ne adunăm și mai mulți, de ce nu? Îmi cer scuze dacă se mai aude puțină gălăgie. Se pare că e de la vecini, locuiesc și eu într-un apartament, să zic așa. Nu este de la mine, eu stau cu minte aici în colțul meu.
Da, tocmai ce am venit de la o partidă de pescuit, adică când zic tocmai ce am venit, a venit de o săptămână, oarecum am reușit să termin în mare videoclipul, mai am puțin de lucrat la el, o să fie un videoclip destul de interesant, zic eu. Sau sper că este un videoclip destul de interesant, destul de plăcut, unde problema ce am întâmpinat-o în partida de pescuit pe care am avut-o din Cehia a fost pescuitul în agățătură și substratul cu vegetație putredă, destul de multă. Cu toate acestea am avut o partidă bună, chiar dacă începutul a fost puțin mai slab. Cum am reușit treaba asta, o să vedeți în videoclip. Am detaliat videoclipul sau modul cum am abordat partida, cum am schimbat oarecum strategia, sau nu știu dacă neapărat strategia, sau modul de abordare a partidei de la o zi la alta, astfel încât să ajungem și la peștii mai mari ai lacului. Totodată am și reușit să prindem, am prins 2 pești mai frumoși. Ce pot să zic, dacă mai ținea partida, cu siguranță mai scoteam ceva de acolo. Videoclipul o să fie public undeva sfârșitul săptămânii, undeva, după cum am obișnuit, pe sâmbătă, o să fie public și pentru voi. Bun. Dacă mai aveți și alte întrebări la care să vă pot răspunde, indiferent de natură, atât despre subiectul din seara asta, cu preferințele crapilor, când vine vorba de nadă, de mumel, și așa mai departe, cât și orice altceva, de ce nu. Da, chestiile ce am vrut să le subliniez, tocmai ce le-am spus, și aici mă refer la faptul că, indiferent de situație, peștii se adaptează sau își pot modifica preferințele pentru hrană. Bun. Aș fi recunoscător totodată cu cât mai multe aprecieri a videoclipului, astfel încât să poate să crească și live-ul. Bun, o nouă întrebare din partea lui Ionut. Ce spui despre distanța la care pescuiești? Pe multe bărți, majoritatea lansează cât mai departe. Eu am avut partide în care am nădit aproape și am reușit să scot pești de 10 plus. Ce pot să zic? Eu, la ultima partidă de pescuit am pescuit în maxim 60 de metri, pentru că mai departe nu am putut să pescuiesc. Dar nici eu nu sunt fan a pescuitului la distanțe mari. Am fost odată, dar nu mai sunt mare fan al pescuitului la distanțe foarte mari. Și spun asta, contează foarte mult și natura sau circumstanța partidei tale de pescuit. Pentru că dacă ai pescari stânga-dreapta, atunci da, oarecum e bine să ieși puțin mai departe. Și este bine să ieși puțin mai departe în ideea că ai și unde să ieși puțin mai departe. Că dacă stânga-dreapta o să fie prezenți în, nu știu, 130 de metri, iar lacul are o lățime de 135-140 de metri, nu este o idee foarte bună să faci treaba asta, pentru că o să fie închis. Atunci mai bine, părerea mea este mult mai bine să pescuiești mai aproape decât la distanța aia. În schimb, dacă chiar poți să ieși
mult mai departe, lacul îți permite, are o lățime foarte mare și poți să ieși mult mai departe, atunci da, o să interceptezi și pești mai bine. Și mai spun asta mai ales dacă este și o densitate foarte mare de pește. O densitate foarte mare de pescari, îmi cer scuze. Sau presiunea pe pește este una foarte mare. Atunci da, peștele se retrage, dar în schimb dacă presiunea pe pește nu este una foarte mare, adică numărul pescarilor pe barcă nu sunt foarte mulți, atunci nu are rost să faci treaba asta, adică să ieși foarte departe. Mai degrabă încearcă un pescuit mai aproape, este mult mai productiv. Cu alte cuvinte, pescuitul ăsta mai aproape poți să-l faci și mai exact, și mai bun, mai calitativ. Eu sunt un mare fan al pescuitului la punct fix, al pescuitului pe distanțe. Îmi place foarte mult să știu unde arunc, să știu ce distanță am, să știu unde arunc nada și așa mai departe. Și clar, dacă pescuiești faci un pescuit în 60-70 de metri, îl poți să faci mult mai calitativ, mult mai grupat, să-ți dai seama mult mai bine de multe alte circumstanțe, să zic așa, față de un alt pescuit la 130 de metri. Da, și nu în distanțe extreme unde nădesc unii cu bărcuțe sau spămb. Spun unii că nu vine peștele mare aproape, 50 de metri în loc de 100 de metri. Da, peștele mare vine și aproape, dar totodată ce țin să precizezi la un pescuit aproape, și aici mă refer mai mult la un pescuit aproape așa în 50 de metri chiar, 60 de metri. Eu zic că asta a făcut oarecum chiar și diferența în partida de pescuit pe care am avut-o, sau un lucru care a făcut diferența, pentru că a fost un cumul de mai mulți factori. Trebuie să fiți foarte atenți la fir. Și când spun asta, firul îți poate împrăștia peștii, dacă vreți să vă spun, din zona nădită, din zona pe care o pescuiești. Mai ales dacă ai un vânt puternic care îți bate din lateral. Vântul bate în fire, firele creează vibrații în apă, vibrații care sunt detectate foarte repede de către pești. Și ei pot să ocolească zona ta pe care o pescuiești. Și noi acum, la ultima partidă, o practică ce am folosit-o, distanța de pescuit era în 60 de metri, am lăsat lansetele cu vârfuri cât mai aproape de apă, iar tensiunea firelor am lăsat-o foarte moale, să zic. Stringerele le-am coborât, le-am lăsat în jos până cât de mult am putut noi. Chiar Marius pescuia cu ele chiar jos de tot. Astfel, firul ajunge și se așează mult mai repede pe substrat, iar vibrația lui nu mai există. Sau chiar dacă există, ea este acolo, aproape de mal, aproape de lansetele tale. Și îți creează un avantaj treaba asta. Și în distanțe extreme, unde nădesc unde cu mărcuțe și spom, așa. Claudiu, eu sunt de părere că nicio momială nu este localizarea crapilor. Deci eu sunt de părere că nici o momială nu bate localizarea crapilor. Acum stai cu siguranță, Claudiu, toată lumea e de părerea asta și eu. Cel mai important factor într-o partidă de pescuit este localizarea, mai mult decât orice nadă. Localizarea face 90% din partida de pescuit. În sensul că nu există nadă miracol, absolut deloc. Chiar am și un videoclip pe tema asta cu nada minune. Dacă nu ai un hotspot valabil. Da, un hotspot valabil.
Nu știu la ce te referi aici. Da, așa este, Claudiu, localizarea crapilor este cea mai importantă. Tu, într-o partidă de pescuit, trebuie să dai seama de traiectoria crapilor, de zonele pe unde ei circulă, să interceptezi, să le oferi nada în fața lor, în fața traiectoriilor lor și astfel, și apoi cu siguranță o să, sau de acolo, începând de acolo, după ce ai aflat chestiile astea, partida ta o să fie o joacă, să zic așa. Pentru că tu știi ce ai de făcut, tu știi unde îl găsești și îți continui activitatea. Gheorghe Marian, salut Marian încă o dată, la pescuit plantat când? Vrei să mă pălesc sub centură, Marian? Da, nu știu, probabil cândva o să fie, dar totuși, parcă ar fi pentru mine o provocare chestia asta, un pescuit lansat pe balastieră sau, de ce nu, un pescuit lansat pe o întindere de apă foarte mare. Nu știu, e o provocare, chiar și pe o balastieră, un pescuit lansat, adică să-ți dai tu seama cu markerul, să găsești platourile, să găsești zonele, pantele și așa mai departe. Asta chiar e o provocare, să încerci să prinzi pește în astfel de condiții, eu zic că e o provocare. E greu, știu treaba asta, dar nu e imposibil. Deci, da. Nu știu, pentru mine nu sunt împotriva pescuitului plantat, am mai zis o treabă asta, dar pentru mine pescuitul plantat este ca și o joacă. Adică, stau cu telecomanda, mă uit, nu ești acolo, bun, hai să mă uit, poate ești acolo sau poate dincolo. Știu că și pe balastieră e greu, pescuitul este unul dificil, știu asta, Marian, dar totuși preferințele mele rămâne pescuitul lansat. Pentru că tu arunci pățul într-un necunoscut, practic, și aștepți să prinzi marea captură. Este ceva deosebit, să zic așa. Florin, salutare încă o dată, Belacean cel mai tare, mersi mult de tot, Florine. Saio, te salut și pe tine. Nu te ajută acel plumb folosit mai des la plantat, cel care se leagă de vârful lanțetului și în jos pe substrat? Ba da, în astfel de situații te ajută, nu l-am folosit, îți spun sincer, niciodată, nici nu l-am în trusă, acel plumb Backlix, cum se numește. Practica asta ne-a ajutat și nu știu cât costă un astfel de plumb, 1 euro, 2, 5, 10, 15, dar dacă merge așa, de ce să mai dau un ban în plus, să zic așa. Nu zic că nu te ajută, poți să-l pui, poți să-l folosești, este o practică bună, dar vă zic că eu v-am zis varianta ce am folosit-o noi. Am slăbit tensiunea firelor și astfel am prins pești destul de bine. Da, de joacă, tu știi bine săptămâna trecută. Da, asta știu, dar chiar acolo chiar și pe balastiera aia, dar după cum am povestit noi, Marian, chiar și pe balastiera aia merge și un pescuit lansat, nu neapărat un pescuit plantat. Cum să zic, joaca a fost până ai găsit, după cum am povestit, până ai găsit zona, și până ai găsit adâncimea și preferința peștilor. Bun, hai să vă povestesc și tuturor celor prezenți. Da, Marian a fost la un pescuit plantat pe o balastieră în Franța. În primele zile, 2-3 zile, mi se pare că a prins un pește sau 2 și s-a întâmplat treaba asta, sau toată treaba asta a durat până când a găsit zona
cea mai productivă a peștilor și la ce răspund ei cel mai bine. El a încercat atât la hrana lor, să zic, naturală, dacă le pot spune naturală, pentru că de aici mi-a venit și ideea cu live-ul din seara asta, adică pelete, pentru că pe balastieră peștii de acolo sunt furajați cu pelete. E bine, peștii n-au răspuns la pelete, iar cel mai bine au răspuns la semințe. Iar trăsătura vinea după 24-36 de ore după ce lansetele stăteau în apă, adică montura stătea în apă. Și tocmai asta ziceam și la Marian, pentru că peștii de acolo, fiind furajați intens cu pelete, la un anumit sau după un anumit timp, clar, ei se satură să mănânce tot, sau corpul lor le cere și cu totul altceva și automat i-au răspuns mult mai bine la semințe decât la pelete, care pentru ei este ca și cum ar fi hrana naturală. Uite, Marian ne spune că costă 13 euro unul de la Fox. Marian e sincer, decât să dau 13 euro pe un plumb, mai bine îl fac de unul singur. Glumind. Sau pescuiesc, slăbesc tensiunea firului. Uite, Marian, țin să cred că dacă ajungeai chiar și acolo pe balastieră, dacă ajungeai să localizezi peștele, într-un pescuit lansat mă refer, găseai până la urmă zona, deși clar, cu markerul este mult mai greu, mult mai dificil. Chiar dacă ajungeai să găsești zona unde peștele se hrănea, puneai 2-3 spomburi peste montură, eventual și un săculeț solubil. Eu zic că tot la fel puteai să ai prezentările, să ai trăsăturile. Da, acum ce să zic, rămâne de văzut. Salutare, Mari, salutări! Te salut și eu pe tine. Bun. Da, ziceam că videoclipul o să apară undeva pe sfârșitul săptămânii. În el am detaliat puțin pescuitul clipsat, să zic așa, sau modul cum pescuiesc eu clipsat la punct fix. Denis spuneai de rețeta de squid că poate merge pe sălbatic. Da, Denis, te salut și pe tine. Cu siguranță poate să meargă pe sălbatic. După cum spuneam, poate să meargă și porumbul pe sălbatic, după cum spuneam la începutul live-ului. Și mai ales și squid-ul, că nu conține chimicale, conține numai substanțe naturale și lichidele hidrolizate. Aici mă refer și mă gândesc că nu, să le faci tu singur acasă, nu văd de ce nu ți-ar răspunde peștele la așa ceva. Mai ales dacă ați văzut ultimul videoclip, ultimul videoclip postat, exact, cu sosul de pește fermentat, care intră în compoziția rețetei de squid, acel lichid hidrolizat din pește. Este o atracție irezistibilă pentru orice tip de pește, spun eu. Deci, mi se pare că tu, Denis, ziceai ceva în comentarii de Olt. Cu siguranță aia vine o apă sălbatică, cu siguranță o să ai un răspuns și din partea peștelui. Cel mai important însă, să fii foarte atent, să stai să te gândești foarte bine, este la localizarea peștelui. Atâta timp cât l-ai localizat peștele, cu siguranță o să și îți răspundă la boilers.
Hidrolizatele le pot folosi în boilers la câteva zile de când le-am pus la fermentat. De obicei, am sărit peste o întrebare al lui Marian. Ok, o să revin imediat. De obicei, timpul de procesare durează undeva la 3, 4 săptămâni, 5 săptămâni, în funcție și de temperatură. Îți recomand o temperatură între 25-35 de grade, să fie cât mai constantă și atunci timpul poate să fie unul mai mic, mai scurt. Bun, hai să revenim la Marian. Marius, în ultima noapte pe lac a pescuit distribuitorul Naș pe Franța. A pescuit lansat și nădit. A pescuit lansat și nădit și grumbites, cu grumbites, într-o noapte 5 pești, unul de 24. Uite, ce ziceam, că se poate și pescui lansat pe balastieră. La pescuit clipsat, nu ți-a plecat și bățul de pe rotul? Da, atunci am chiar pe live, exact. A fost oarecum din vina mea, pentru că am efectuat lansarea nu din punctul care trebuia, am efectuat lansarea oarecum de lângă rodpod. Trebuia în mod normal să lansez mult mai în spatele rodpodului. Pentru că asta este practica mea, o să vedeți și în videoclip. Eu pescuiesc tot timpul cu firul în clips. Deci ziua, noaptea, la mine firul rămâne în clips. Doar atunci iese din clips dacă cumva peștele își ia foarte mult fir și sunt nevoit să declipsez. Dar dacă nu, firul rămâne în clips. În măsură aruncarea sau aruncarea o fac din spatele rodpodului, din spatele lansetelor cu 2-3 metri să zic. După care recuperez și practic din locul de unde fac lansarea până la rodpod sau la locul unde stă lanseta pe rodpod sunt 2-3 metri de fir, metri pe care, cum să vă zic, peștele, în momentul când ai trăsătură, îi permit să-și ia puțin fir de pe mulinetă. Probabil și frâna am strâns-o în acel moment mult mai tare și astfel s-a întâmplat aproape să-mi ia lanseta de pe mulinetă. Este pește mare și mult, doar că la porumb nu mănâncă. Atunci Denis încearcă o nadă mult mai proteică, bazată mai mult pe tot o nadă naturală, poți să zici, pentru că nu este nimic artificial, chiar și în rețeta de squid. Încearcă la început să te duci cu boilesuri solubile mai multe, ca să creezi o atracție mult mai mare. În același timp oferă și câteva boilesuri tari, pentru ca el să aibă ce să mănânce, sau pe când o să vină crapii sau crapii mai mari la mâncare, chiar dacă boilesurile solubile sunt dizolvate, bilele tari rămân acolo și atunci au ce găsi. Și cu siguranță o să-ți răspundă. De asta am și făcut squid-ul tău. Da, mă bucur, aștept chiar un răspuns, un feedback, să vedem ce rezultate o să fie. Solubil, bineînțeles. Bun, eu îți recomand totuși să faci și câtva bolestare, după cum ziceam, să rămână mai mult pe acolo, pe fund, pentru ca să aibă și peștii ce să mănânce. Florin, te salut și eu pe tine. Bun. Da, mai am nevoie de puțină apă.
Clar că o să vin cu răspuns, o să fac 12 ore doar cu solubil să văd dacă este activitate. Dacă vrei să faci 12 ore, da, încearcă varianta asta, dar dacă nu este departe de tine locul unde pescuiești, aș recomanda în prealabil cu o zi, două înainte să te duci să mai arunci puțină nadă, pentru că astfel obișnuiești peștii cu nada ta mult mai bine. Da, ce să zic. Poți să încerci și în 12 ore, vezi ce răspunde. Dar și în apă, pune și la câlig, încearcă un săculeț pe vial lângă câlig, cu o atracție mult mai mare. Eu zic că nu văd, sau nu văd, atâta timp cât îi localizezi bine, nu văd de ce nu ți-ar răspunde, chiar și crapi sălbatici. Sincer. Ai pescuit pe apă tulbure, dar nu crescută rău. Și dacă ai avut rezultate. Apă tulbure, dar nu crescută. Și dacă ai avut rezultate. Aici te referi la apă curgătoare sau la lacuri, Claudiu? Pe apă curgătoare nu prea am practicat pescuitul. Oarecum lacurile au fost punctele țintă până acum. Pe apă curgătoare, da, nu prea am practicat. Adică am practicat pescuitul, dar nu prea pescuitul crapului, pescuitul la pești din ăștia la roșioare, sau nu roșioare, scobari, morunași și așa mai departe. Mrene, din astea am pescuit. Dar pescuitul crapului pe ape curvătoare nu l-am făcut încă. Mă gândesc și la așa ceva, pentru că și asta este o provocare, adică o provocare. Da, țin să cred că lupta cu un crap sălbatic este mult mai frumoasă decât cu un crap din crescătorii, din lacuri, să zic așa. Doar că, ca o idee, apă tulbure, dar nu crescută. Ca o idee, m-aș duce dacă aș întâmpina astfel de probleme, m-aș duce pe afluenții râului mai mult, unde apa este totuși vine o apă mai curată, dacă e posibil. Dacă nu știu, pe Gropane, totuși, doar ca un punct aș căuta afluenții râului, sau unde vrei tu să pescuiești, care au o apă mai curată, este mai oxigenată. Eu zic că poate să-ți ofere un plus. Florin, care a fost motivul pentru care te-ai decis să îți faci singur boilersurile? Mulțumesc! Salut, Florin, încă o dată. Motivul... Da, e o poveste, să zic, destul de lungă. Am mai spus-o și pe alte live-uri. De când am pescuit, început să pescuiesc la crap, am fost tot timpul pasionat să fac singur momelile, să fac singur grumbaitul și așa mai departe. Primele boilers-uri am început să le rulez 2009-2010, nici nu mai știu când, de mult timp. Atunci făceam boilers-uri din pelete, adică măcinam pelete și aditivam cu ceva aditiv de la carping. Mi se pare că mai foloseam pe atunci și ingrediente de boilers-uri, adică făină de pește predigerată, chiar și LT-ul. Am făcut grumbite-uri, doar că până la urmă am ajuns la concluzia că cel mai bun grumbite este mămăliga. Deci tot timpul am fost pasionat de chestia asta, să-mi creez singur propria nadă. Și spun și din ce motive. Pentru că tu îți creezi ce nadă vrei tu, pe placul tău. Dacă vorbim de boilers-uri, ce dimensiune de boilers vrei tu. Ai tot timpul un boilers proaspăt, care este
mult mai bun decât altul care a stat cu lunile în magazin. Ți-ai făcut boilersul, te-ai dus la pescuit, prins pești sau pescuiești cu el, prins pești. Cu siguranță cu orice boiler poți să prinzi pește, atâta timp cât ai făcut o localizare bună a peștelui. Cu alte cuvinte, ce să zic, ești și în mult mai multe avantaje și costurile sunt mai mici decât dacă îl cumperi. Bine, ai costuri mai mici, dar ai muncă mai multă. Aici în funcție de preferințele tale, să zic. Dacă îți place să muncești, să-ți faci tu singur nada și așa mai departe, atunci da, îți recomand treaba asta. Dacă nu, în ziua de astăzi există foarte multe oportunități, foarte multe firme care produc nadă, produc muneli de pescuit și așa mai departe. Cum abordezi când ești închis stânga-dreapta și în față de colegi cu bărcuțe? Da, o întrebare bună de la Gumball. Cum abordezi când ești închis stânga-dreapta și în față de colegi cu bărcuțe? Păi simplu, strângi bețele și te duci acasă. Cum să abordezi? Da, nu, ce să faci? Când ești închis acum. Nu poți să faci, dacă peștele nu trece sau nu-i găsești traiectoria nici din stânga, nici din dreapta, că vine la tine, nu ai ce să faci. Dacă în stânga ta ai pescar bun care te închide foarte bine, în dreapta la fel ai pescar bun care te închide foarte bine, ce poți să faci tu? Nu poți să intri în apă, să iei peștele ăla și să-l treci peste patul lui de nadă sau peste firele lui. Nu prea ai ce să faci mare treabă, Ionuț. O oportunitate ar fi să ieși cât de în față poți și asta dacă îți permite lacul. Dacă lacul nu îți permite și ești blocat, adică reușești să ajungi în malul de opus și nu ai trăsături, ce îți indic, ce ziceam și mai devreme, să încerci un pescuit în jumatea lacului, să zic așa, doar că să nu te duci cu toate lansetele în jumatea lacului, du-te mai bine cu o lansetă pe intercepție mai mult pe la început, te duci cu, hai să zic, poți să te duci cu 10 boilesuri din cobră, cu un săculeț solubil cu câteva boilesuri la câlig și te duci un pic pe căutare, cauți o zonă mai curată, mai bună, te duci pe dată pe căutare. Dacă vezi că ai rezultate, poți să mai revii cu o mână de boilesuri, dar nu nadă foarte multă, să nu creezi un pat de nadă, mai mult doar să amăgești peștele. Cam astea ar fi ce poți să faci, dacă poți să faci ceva. Deci varianta ar fi să ieși cât mai în fața celor din stânga și din dreapta, dacă îți permite lacul, sau dacă toată lumea pescuiește în malul opus, să încerci varianta de mijloc. Pentru că știi cum e și cu lacurile astea unde toată lumea pescuiește în malul opus, peștele tot timpul este în mișcare. El își caută o zonă de refugiu unde să fie mai liniștit, mai liber. Tot timpul o să fie așa. O zonă unde nu este apa bombardată tot timpul de spomburi, de plumburi care cad în apă și așa mai departe. O zonă mult mai liniștită. Pe el acolo o să-l găsești. Și dacă toată lumea pescuiește în malul opus, cu siguranță el se retrage, chiar dacă se strecoară printre fire, el se retrage pe mijlocul lacului. Asta, uite, un exemplu pot să dau și de la partidele avute de pescuit în România, pe Tonciu, de anul acesta. A doua partidă am avut pe cineva în prima partidă nu, dar a doua partidă am avut pe cineva în partea dreaptă. Partea stângă am fost mult mai liber, drept dovadă
și peștii cei mai mulți au venit din stânga. Oarecum lansetele le-am pus în scară, adică cea din stânga mai aproape, cea din dreapta mai departe, pentru că m-am gândit că așa o să fie cel mai bine. Iar pe a treia lansetă am pescuit în mijlocul lacului, lansetă care mi-a produs foarte mult, destul de mult pește și mai ales pești mari. Și acolo tot la fel se pescuiește, toată lumea merge, duce cu bărcuța sau merge pe partea cealaltă sau dă cu spombul lipit de mal sau cât mai aproape de mal. Eu am făcut sau am abordat partida total diferit, drept și am avut rezultate foarte, foarte bune. Bun, unde pescuiești mai mult, pe sălbatic sau privat? Privat, Denis, pe sălbatic foarte puține de partide de pescuit am până în prezent. Până în prezent am preferat privatul, dar mă gândesc încet, încet și pe sălbatic, pentru că în momentul de față am reușit să fac un permis de pescuit pe Cehia, permis cu care aș avea o variantă să pescuiesc pe sălbatic. Și chiar mi-ar plăcea, ar fi chiar o provocare, să zic așa. Pescuiesc 90% pe curgătoare și, crede-mă, e diferit față de lacuri, tehnica e diferită, iar crapii mult mai bătrâși. Îți propun să experimentezi. Da, Claudiu, sunt perfect de acord cu tine, te cred pe cuvânt. Ceea ce ziceam că și eu mă gândesc să încet, încet să trec pe un pescuit mai sălbatic, pe râuri. Drept dovadă, sperăm să și reușim. Chiar dacă este un lac de acumulare, un lac în Cehia. Ne-am propus ca o ultimă partidă din acest an, împreună cu grupul, să zic, pentru că și la ultima partidă de pescuit care am fost în număr de 7 pescari. A fost super, vă spun sincer. Un lac de pescuit în Cehia este o acumulare. Lacul are 4800 și nu știu cât de hectare luciu de apă, este o întindere imensă de apă. Iar eu nu am reușit încă să ajung acolo. Colegul meu Marius plus alții din grup au fost prezenți. Mi-au spus că nu se compară trăsăturile unui crab de 2-3 kg de acolo cu trăsătura unui crab sau drillul unui crab de acolo cu 2-3 kg cu drillul unui crab de aici dintr-un lac de 10-15 kg. Lupta cu care el luptă, să zic așa, este cu totul și cu totul diferită. Și țin să cred treaba asta pentru că, fiind o întindere atât de mare, clar și peștii, chiar dacă sunt introduși în lac, ei sunt oarecum tot sălbatici, pentru că ei trebuie tot timpul să îmble, să circule, să-și caute hrană, pentru că nu-i hrănește nimeni acolo, nu le dă nimeni de mâncare. Și lupta este pentru supraviețuire, lupta de hrană este una foarte, foarte mare. Bună, Florin, crezi că bolesurile brandurilor, am înțeles, bărfudurilor. Deci crezi că bolesurile brandurilor de top din România sunt supraevaluate, raport preț-calitate? Da, este o întrebare. Dar ce să zic, nu doar în pescuit, ci și în viața de zi cu zi și mai ales în ziua de astăzi, reclama face diferența. Adică publicitate, publicitate, publicitate. După cum vedeți, chiar și aici pe canalul de YouTube, ni se oferă publicitate la fiecare câteva minute și practic din asta se câștigă. Nu ieși în evidență, nu te afirmi, nu ai nici vânzări. Nu știu cum să-ți răspund exact. Nu țin să cred că
nu se produc boilesuri bune în România. Cu siguranță se produc, doar că este o diferență între un boiles proaspăt, după cum am mai zis-o, și un boiles care stă pe raft, asta fără doar și poate. O firmă de nadă, și mai ales dacă este o firmă mai mare, ea trebuie să aibă și profit, pentru că dacă nu, este destul de greu să supraviețuiască, adică nu poți să ai pierdere. Da, ce pot să zic? Nu sunt de părere că sunt boilesuri slabe, raportat la alte firme din alte țări, să zic așa. Acum, na, fiecare este cu alegerea lui, cu părerile lui. Na, eu sunt fan homemade, produse acasă, poate altcineva este fan firmă de nadă X sau Y și așa mai departe. Dar nu, cum să zic, eu canalul ăsta nu l-am făcut împotriva firmelor de nadă sau de a zice, hei, boilesul meu Belagian este fermecat, cu siguranță o să prinzi pești și dacă stai în pat și nu te duci la pescuit sau așa mai departe. Eu canalul ăsta l-am făcut pentru a veni în ajutorul pescarilor, acelor care for, bineînțeles, nu e obligat nimeni să stea să mă asculte. De a veni cu sfaturi, idei, pentru că eu sunt fan homemade, după cum am mai zis, și eu am pescuit de-a lungul timpului, chiar și cu boilesuri cumpărate, și de la o firmă, și de la alta. Și, nu, ce să zic, pentru că așa a fost situația atunci, nu aveam unde, nu aveam timp și așa mai departe să mi le fac singur. Acum, să zic, am și timp, am și unde. Cu timpul un pic este mai greu, dar mă descurc. Și am revenit iarăși am produce singur nada și momeala. Că sunt supraevaluate sau nu, asta fiecare trebuie să-și dea seama. Dacă ai pescuit cu ele, ce să zic, și ai fost mulțumit de ele înseamnă că nu sunt, nu ai fost mulțumit de ele înseamnă că sunt. Aici fiecare cu părerile lui. La fel cum e și cu aromele. Unii cred că nu există boiles fără aromă, alții cred că aroma e pentru pește, nu este pentru pescar, deci părerile sunt total împărțite. Bun. Florin 2010 la Brăteni, cea mai tare partidă cu primele boilesuri făcute. Da, Florine, au trecut mulți ani de atunci. Da, vremuri frumoase la Brăteni. Chiar sincer, și acum când am fost acasă mă gândeam că să fac o partidă iarăși la Brăteni. Și acum am stă capul să fac iarăși o partidă anul viitor la Brăteni. Pentru că, nu știu, lacul ăla este ceva pentru mine mai diferit. Este lacul unde am copilărit. Uite, chiar ascultam un mic reportaj făcut probabil că ați auzit de Stelian Badiu, este un pescar foarte bun de crap de la mine din județ, din Bistrița. Și la un interviu lui Ciprian Dudilă, chiar când am văzut răspunsul, am rămas așa puțin uimit. Zicea de balastierile astea din Croația, unde Zazarski, cum se numesc, și întreba, crezi că dacă te-ai descurcat pe Brăteni, te-ai descurcat și pe Zaiarski, pe balastiere din asta? Și Ciprian Dudilă îi răspunde, mai mult ca sigur. Pentru că lacul ăla este un lac, cum să vă zic, este un lac destul de dificil, dar nu este cunoscut de mulți dintre voi, știu asta. Este un lac care are o populație piscicolă destul de scăzută, sunt și pești mai mari, doar pe vremea aia, dacă nu cunoșteai lacul, dacă nu aveai frecvență a partidelor de pescuit acolo, era destul de greu să prinzi pește, vă spun sincer.
Și mai ales trăsăturile veneau pe timp de noapte, pe timp de zi foarte, foarte rar se întâmpla să prinzi câte un pește. Conta foarte mult timpul, vremea când pescuiești, foarte mulți factori sau foarte multe astre, să zic așa, spun între ghilimele, trebuiau să se adune ca să prinzi pește acolo. Trebuie să cunoști lacul foarte, foarte, foarte bine și mai ales pești mai mari. Ce spui despre o partidă în care nădești cu o bilă 50-50 de la Cârlig cu bilă de condimente? Cu bila de condimente, de exemplu. Ce pot să zic? Depinde de durata partidei. Ionuț, absolut o bilă 50-50, chiar subiectul ăsta o să-l abordez undeva mai încolo, mai la iarnă. Este o bilă care cu siguranță îți aduce pește pe vad, dar este o bilă care la fel de ușor poate să și împrăște peștele de pe vad. Într-o partidă scurtă, cu siguranță o să ai rezultate. Într-o partidă lungă se poate întâmpla să se taie bila, foarte simplu, și asta datorită lipsei de nutrienți care îi lipsește bilei, să zic așa. Dacă pescuiești cu o bilă mai calitativă pe un astfel de pat de nadă, indiferent că este squid și condimente sau oricare altă bilă, poate să îți producă ceva mai multe trăsături sau peștele să-ți găsească mai repede bila ta, doar că bila aia de la cârlig nu poate să-ți facă peștele să-ți rămână pe patul tău de nadă. Adică mă refer într-o partidă de 4 zile, bila aia de la cârlig nu poate să oferă peștelui nutrienții de care el are nevoie. Și tocmai de asta tind să cred că peștele o să dispară din zona ta nădită. Și treaba asta o să se întâmple, nu o să dureze 4 zile, să se întâmple treaba asta, eu zic că după 2 zile deja cam peștele îți părăsește zona ta nădită. Florin, mulțumesc, nu era cu intenție să dai nume sau hate. Da, nu, nici nu am făcut treaba asta. Nu sunt împotriva niciunui producător de nadă, nici nu mă afirm cu nada făcută de mine. De altfel, foarte întrebări despre Belacean, dacă ofer de vânzare, am avut destule, nu am bile pe stoc, doar cu precomandă, când fac eu, dacă cineva chiar dorește, pot să-l ajut, așa mai departe. Despre lichidele hidrolizate, dacă aveam intenții de vânzare sau așa mai departe, nu le spuneam, nu puneam videoclipuri cum ele sau să explic despre ele pe internet. Deci, eu vin pe partea celor care sunt fani homemade, să-și facă singuri omelile. Mai mult mi-ar plăcea să creăm o comunitate în care să vorbim unii cu alții și așa mai departe. Astea sunt intențiile mele mai mari, să zic. Ești adeptul păstrării strategiei pe care ți-ai propus-o de la început sau în funcție de răspunsul peștilor schimb? Niciodată nu mă duc de acasă cu o strategie, Florin, sau o strategie fixă, să zic așa, pentru că un mod de a aborda partida sau de a pregăti partida o pregătesc, cu partida de pescuit o pregătesc cu timp înainte. Și când zic o pregătesc, în mare o pregătesc, pentru că o pregătesc când vine vorba de a încăia bălesurile sau de a încăia nada pentru partida respectivă. Drept dovadă, uite, la partida asta de pescuit, pentru că este mai recentă, am căutat informații despre baltă, despre populația piscicolă, am aflat ceva informații. Balta are și o pagină de Facebook, m-am uitat la populația piscicolă, am văzut că este ceva agățătură, doar că nu am știut exact populația piscicolă. Drept dovadă, m-am pregătit de acasă să zic ce pot să-mi pregătesc. Dacă știam că este pește
foarte, foarte mult pește mic în baltă, mă pregăteam cu bole stare, 20, 24 și așa mai departe. Am văzut că mai este și ceva pește mic, am auzit că ar fi și ceva pești mari. Am zis să o iau de la zero, dacă nu știu ceva exact, am pregătit atât solubile, cât și bole stare, 20, 24, 16, deci cam toate sortimentele. M-am gândit chiar să-mi iau și semințe la mine, dar am zis că, de fapt, până la urmă am renunțat. Am zis că totuși nu ne luăm semințe la noi pentru că apa totuși s-a răcit destul de mult și le digeră mult mai greu. Până la urmă am mers doar cu boilesuri. Nu știam, o să dăm spomburi, o să nădim numai din cobră, rămânea totul de văzut. Practic, eu am pregătit partida de acasă, făcându-mi nada sau mi-am creat boilesurile, toate sortimentele, să zic așa. Și am zis, ajungem acolo și vedem ce-o fi. Am ajuns pe baltă, am văzut balta nu era destul de mare, o baltă, nu știu, 4 hectare, mi se pare că 4 hectare și ceva. Am văzut problema care există, adică agățătura, balta cam până în 60 de metri, are o linie așa de copaci care vine pe lungul ei, practic pe partea cealaltă nu poți să pescuiești. Un pescuit aproape, am stat, am analizat puțin și am zis cu Marius să facem un pescuit, începem cu un pescuit clar în fața agățăturii, facem o linie de nadă și am zis că facem o linie de nadă, nu totul grupat, pentru că văzând agățătura m-am gândit, peștii ies din agățătură și o să vină din față peștii, nu o să vină din stânga și din dreapta. Cu siguranță treaba asta, pentru că peștii, automat toată lumea pescuiește în 60 de metri, peștii nu o să-ți circule printre lansetele tale, ei o să circule pe zona cu agățătură și o să-ți vină din față. Facem o linie de nadă și cu lansetele căutăm punctele fierbinți pe linia de nadă. Deci, practic, strategia am făcut-o acolo, la fața locului, am menținut-o de la început până la sfârșit, aceeași strategie, doar că pe parcursul partidei, în funcție de răspunsul peștilor, am modificat, să zic, cantitatea de nadă sau tipul de nadă. Dacă la început peștii nu prea au răspuns, am început și am dat mai mult solubile, am dat mai mult boiles activat. O să vedeți chestia asta chiar și în videoclip. Iar spre sfârșitul partidei am schimbat. După ce am avut răspunsul peștilor, pentru a ajunge la pești mai mari, am redus la atracție, am renunțat la atracție și am nodit doar cu boiles tare. Deci, oarecum îmi pregătesc de acasă strategia, ca să dau un răspuns mai scurt. Îmi pregătesc de acasă strategia sau îmi pregătesc partida de acasă, doar că de acolo, practic, se întâmplă toate. Și de obicei, dacă încep o strategie de pescuit, o schimb doar dacă nu am rezultate și văd că stânga-dreapta prinde pește. Atunci poate să o schimb, dar de obicei cam greu treaba asta. Bun. La bile tale spuneai că nu folosești ou, ci pudră de ou și le mai fierbi sau le lași așa la uscat. Da, Denis, indiferent de ceea ce folosești, pudră de ou sau ou, bilele tare trebuie fierte ca să rămână tare. Cele solubile doar le lași la uscat și ele o să fie solubile. Deci, și cu pudră, dacă vrei boiles tare, el se fierbe, dacă vrei solubil, el se lasă doar la uscat. Cu chestia asta o să mai revin cu un videoclip, chiar pe această rețetă de squid și condimente. Bun. Ionuț, din nou, da, am văzut la câțiva colegi care au dat cu bile în 50-50. Au avut activitate în primele
care au dat cu bile 50-50, au avut activitate în primele 12 ore și după s-a tăiat. Exact ceea ce spuneam eu. În schimb, cu altă bilă calitativă, după 10 ore a început să intre pești mai mari. Bineînțeles, asta este și chestia. Oarecum, uite, și eu am povestit cu Marius treaba asta, începând de anul viitor să ne ducem să pescuim cu amândouă bilele. Și la mine se întâmplă treaba asta, belaceanul răspunde mai greu, doar că chiar dacă răspunde așa mai greu, după ce peștele răspunde, nu se mai dezlipește de patul de nadă și prefer să rămân așa bila, pentru că astfel îmi aduce și pești mai mari. Și ne gândeam să mergem și cu squid-ul și cu belaceanul, să începem pescuitul sau năditul, să începem partida cu squid-ul, după care să continuăm cu belaceanul. Oarecum, dacă vrei o bilă calitativă, o bilă pentru pește mare, este destul de greu să ai rezultate într-un timp scurt, să zic așa, Ionuț, pentru că de obicei un pește mare nu-ți răspunde foarte rapid. Sau nu-ți acceptă nada ta foarte rapid. Și mai ales un pește care are școala vieții, care a mai fost prins. De obicei, chestia asta se întâmplă după un anumit timp, să zic 24 de ore, 48 de ore. Acum bine, se poate întâmpla clar să ai în primele 5 minute să prinzi un pește de 20 sau 30 de kilograme. Asta nu este exclus. Bineînțeles că se poate întâmpla, dar mă refer aici la frecvența trăsăturilor, să fie doar de pești mari. Da. Eric Nemes, salutare încă o dată. Producătorii de nadă din asta trăiesc. Este normal să aibă câștig de 40-50% pe kilogram. Au și cheltuieli, cum ar fi angajați, costuri de producție, etc. Absolut, ai perfectă dreptate. Cum este numai producătorii de nadă, producătorii de boilesuri, cum ar fi orice firmă de nadă, sau orice firmă, ea trebuie să aibă profit. Dacă o firmă, indiferent pe ce domeniu este, nu are profit, este greu ca firma aia să supraviețuiască. Acum, cine își face o firmă cu vânzări bune ca să pună bani de la el, din buzunar, ca să aibă vânzări? Adică ca produsele lui să fie de top, de calitate, chiar dacă îl costă mult mai mult, și profitul este unul foarte, foarte mic sau egal cu zero. Nimeni nu face treaba asta, indiferent de domeniul în care este. Da, Denis, deci rețeta de squid și condimente pe care ne-ai dat-o, dacă le fierbi, vor fi tari pentru că are pudră de ou. Da, Denis, absolut, exact cum ți-a răspuns și Ionuț. Bilele tari se fierb pentru că rețeta are pudră de ou, EP60, care este un înlocuitor perfect al ouălor, deci ele vor fi tari. Iar dacă nu le fierbi, ele vor fi solubile. De altfel, eu pentru bilele solubile nu folosesc nici lapte de porumb sau orice altceva. Bilele tari trebuie sferte, exact după cum ne zice și Ionuț. Da, nu mai trebuie, Denis, să adaugi ou sau altceva. Rețeta, dacă o iei și o folosești exact rețeta care este postată, chiar și în descrierea videoclipului am scris rețeta. Dacă o faci identic precum este în videoclip, tu îți formezi 1 kg de mix, partea lichidă aferentă 1 kg de mix, le amesteci împreună, ai făcut coca, din coca aia tai jumătate coca, dintr-o jumătate scoți cârnați, rulezi boilesurile, le lași la uscat. Ai bile solubile, din cealaltă jumătate de cocă
scoți cârnați, rulezi boilesurile, le fierbi, ai boiles tare. Deci aceeași compoziție, atât pentru solubile cât și pentru boilesuri tare. Bun. Florin, revin la tema de azi. Crezi că un boiles de porumb fiert solubil ar fi mai eficient decât porumb simplu? Da, ziceam despre asta. Cred că peștele o să-ți răspundă mult mai repede la porumb simplu, la semințe, doar că pe un timp mai lung boilesul o să-ți, boilesul o să bată semințele. Adică peștele o să se instaleze mult mai bine pe un pat de boilesuri din porumb decât pe un pat din semințe. Și zic asta pentru că totuși chiar și un boiles simplu din porumb îi oferă nutrienți mult mai valoroși decât simplele semințe. Gen într-o partidă de 12 ore, dacă vei de dimineața până seara, peștele poate să-ți răspundă mai repede la semințe, doar că și aici contează foarte mult unde pescuiești. Dacă pescuiești pe o apă sălbatică, cu siguranță eu zic că o să răspunde mai mult la semințe, dar dacă totuși pe acea apă sălbatică chiar s-a mai pescuit cu boiles, peștele știe ce înseamnă proteina, știe ce înseamnă valoarea boilesului, țin să cred totuși că poate boilesul ăla din porumb să bată semințele. Deci contează foarte mult locul unde pescuiești. Sunt multe chestii de luat în calcul. Bun. Ce părere ai despre o bilă foarte proteică pentru tot timpul anului? O idee foarte bună, Ionuț. Uite, hai să mai dau ceva din casă. Belaceanul meu este o bilă foarte, foarte proteică, are un conținut de proteină foarte, foarte ridicat. De dovadă, adică nu pentru asta să zic că prinde pește prinde pește oriunde și oricând, dar vreau să zic că mi-a prins pește atât pe apă caldă cât și pe apă rece, deci o părere foarte bună. Chiar dacă bila se activează mai greu un pic. Bine, eu și la rețetă pot să o modific să se activeze mai repede bila, adică să am un răspuns din partea peștilor mult mai bun, doar că nu-mi doresc treaba asta, nu-mi doresc să duc bila spre atracție. Bila vreau să o țin, să zic așa, pentru nutriție, pentru pești mari. Eu chiar aș mai reduce puțin din atracția bilei, doar că pe care e un risc, adică nu vreau să mă duc nici la pescuit să stau, nu știu, 2 zile și în ultimele 12 ore să înceapă să intre peștii frecvent pe patul de nat. Deci nici chiar așa. Cum e acum, eu zic că este bine. Bun. Denis, să ne spună Marius dacă 5% de pudră de ouă pe kilogram sunt ok pentru bilele tari. 5%, 5%. Păi în compoziția, Denis, în compoziția rețetei de squid folosești 100 de grame de pudră de ou. Deci cam asta este dozajul pe care eu îl folosesc. 100-120 dacă vei bile și mai tari. Deci nu 5%. Deci 100 de grame pe kilogram. Și referitor la chestia asta, chiar dacă pudra este un ingredient, este praf, este făină, ea nu e calculată în mix, ea e calculată în partea lichidă pentru că este practic înlocuitor la ouă. Adică face schimbul. Nu folosești ouă, folosești pudră de ouă. Deci 100-120 de grame pe kilogram. Uite, Ionuț vine cu o completare, Mesimul Ionuț, 100-120 de grame la bilele tari, 50-60 de grame pentru bilele semisolubile. Da, dacă vrei să-ți faci bile să fie semisolubile, adică cu un timp de dizolvare mult mai lung, atunci reduci cantitatea de pudră
și crești cantitatea de lichide. Astfel, de fiert normal, astfel ele sunt tare, dar nu mai sunt atât de tare încât să-ți reziste pe patul de nadă 48 de ore, să zic așa, sau mai mult timp. Ele în 12 ore, de exemplu, dintr-o bilă de 20 o să devină o bilă de 10 mm. Cu timpul se mănâncă, se dizolvă, se desface bila, să zic așa. Te-ai făcut destul de înțeles, mulțumesc, cu mare drag, Denis. Explică Marius și cu laptele de porumb. Ce să zic cu laptele de porumb? Pentru mine laptele de porumb este și videoclipul postat pe canal. Este practic ceea ce folosesc eu este zahărul invertit sau siropul din glucoză. Asta îl folosesc eu. Doar că, după cum am mai spus, în ultimul timp nu l-am folosit, de ceva timp bun, să zic așa. Pentru că și bilele solubile le fac cu pudră de ou. Deci, pe timp de vară am mai pus puțin lapte de porumb. Și de ce am făcut treaba asta? Ce se întâmplă pe timp de vară când sunt temperaturile foarte mari? Bilele sunt mult mai moi. Sau consistența bilei este mult mai moale, să zic așa. Și se cam sparg, am observat că se cam sparg la cobră, mai ales dacă ai de dat bile la distanțe mai mari. Și atunci mai adaug cu 20-30 de ml de sirop de glucoză. Dar în rest, aceeași compoziție atât pentru bile tari cât și pentru bile solubile. Dar cum am mai zis, pe tema asta o să mai revin cu un videoclip. Îl am în plan de mult, adică m-am gândit de mult la el să-l fac, doar că încă nu i-a venit timpul, vremea lui. Da, bila de selecție, clar pentru trofee. Spui o rețetă de bile super ieftine, gen 2-3 euro pe kilogram. Păi, o rețetă de bile super ieftine, ce pot să zic? Faci o combinație de făină de porumb, gris, făină de soia, practic un mix 50-50, în care vii și cu un pic de lapte praf. Și cam aia e, mai ieftin de atât, nu știu ce ai putea să obții, ca să ai totuși și ceva rezultate. Hai să facem o compoziție, dacă chiar vrei, Tipsel, te salut cu ocazia asta. Stai să-mi și scriu aici undeva, dar nu știu unde. Nu știu, hai să vedem. 200 porumb. Ok, mergem mai departe. Dacă punem un 200 gris, avem 400. Hai să mergem și cu un 200 soia. Avem 600. Ne ducem cu un 200 lapte praf. Avem 800. Ne mai lipsesc încă 200. Aici, dacă vrei să-i dai o valoare proteică, ți-aș recomanda să te duci cu o făină de pește, care eu zic că nu ți-ar crește costul foarte, foarte mult dacă îi adaugi 100 de grame de o făină de pește, indiferent ce făină de pește, doar să nu fie făină de pește furajeră, Provini, care cred că este cea mai ieftină făină de pește, sau indiferent ce făină de pește ai folosi. Hai să mergem 100 de grame făină de pește. Dacă nu vrei, poți să renunți la ea, bineînțeles. Și eu ți-aș recomanda în compoziția asta să mai vii cu 100 de grame de CLO, de exemplu, sau mâncare pentru păsări.
Sau dacă costurile prea mari, hai uite, punem 100 de grame de făină de cânepă. Și rețeta este gata. Deci 200 porumb, 200 griș, 200 soia, 200 lapte praf, 100 de grame făină de pește și 100 de grame făină de cânepă. Eu zic că bila o să se lege, nu văd din ce cauză să nu se lege. Da, depinde și de consistență. Dacă făina de porumb este una grosieră, s-ar putea să fie mici probleme, dar ai și lapte de praf care și el te ajută la legat, deci cred că o să se lege făina. Dacă totuși nu, o să se lege bila, dacă totuși nu se leagă, poți să renunți la un 50 de grame de făină de cânepă și adaugi sau renunți la, îi adaugi un 20-30 de grame de gluten sau făină de porumb, făină de grâu și scazi din făina de cânepă și cu siguranță o să se lege bila. Asta ar fi o bilă simplă, iar pe partea lichidă, dacă vrei să-ți faci un hidrolizat din pește, adaugă 100 de ml de hidrolizat din pește, ai o bilă ieftină, o bilă de atracție, să zic așa, simplă, cu siguranță o să, dacă localizezi bine peștele, cu siguranță o să prinzi pește, indiferent de situație. Dacă vrei și mai multă atracție, poți să mai adaugi un 20-30 de ml de oțet din fructe. Deci, cam asta e. Ce lapte praf folosești? Aici, în funcție, nu pot să zic că este unul, tipul laptelui praf îți dictează ție partida sau numărul trăsăturilor. Folosește ce-ți vine în Vitamelo sau nu știu dacă se găsește în România sau cum se găsește. Este lapte praf din care nu este extras grăsimile sau are tot conținutul proteic. Dacă găsești așa ceva, este cel mai bun. În rest, ce găsești, adică nu cred că tipul laptelui praf poate să-ți influențeze ție numărul trăsăturilor. Mai degrabă localizarea peștelui. Bun. Am observat că mulți producători au venit pe piață cu bilă care are la bază Tiger Nuts. Ce părere ai? O întrebare venită de la Florin. Da, nu de mult timp am făcut împreună cu cineva o bilă pe bază de Tiger Nuts. Ce pot să zic? Este o bilă bună, nu sunt fan Burfood-uri. Pentru mine chiar și cel mai simplu Burfood trebuie să aibă puțină făină de pește, dacă nu pescuiesc așa ceva. Adică poți să prinzi pește, bineînțeles, nu văd de ce să nu prinzi pește, doar că un fish meal, eu zic că tot timpul o să bată un Burfood. Adică este în fața unui Burfood. Și când spun asta, mă refer la valoarea unui fish meal, eu zic că este mult mai mare față de un Burfood. Dacă cu un Burfood ai avantaje, să zic că poți să pescuiești și după ten, poți să pescuiești și după crab. Cu un fish meal, bine, poți să prinzi ten și la fish meal, nu e asta o problemă, doar că este un pic mai dificil cu ten să pescuiești. Un Burfood este mult mai productiv pentru un pescuit la ten decât un fish meal. Deci da, o bilă bună, nu sunt fan Burfood-uri, alună tigrată. De altfel nici cu alună tigrată nu am foarte multe partide la activ. Deci da, cam asta e. 200 grame porumb, 200 griș, 200 soia, 200 lapte praf, 100 predigerată.
Da, doar că dacă știu, Ionuț, doar că dacă adaugi 100 de grame de predigerată, deja costurile sunt mai mari. Deci nu am vrut să mă duc pe treaba asta. Da, poți să adaugi, atunci trebuie să îi crești și valoarea ei proteică. Mari, e mai bine scoți din griji și adaugi soia. Soia are proteină, da, așa este, doar o cantitate trebuie să fii un puțin atent că o cantitate mult prea mare de soia poate să te aducă un gust amar în bilă, ceea ce nu este tocmai favorabil peștilor, zic eu. Da. Da, soia este un bun liant, dar la fel este și grisul, tot la fel este un liant foarte bun. Grisul oarecum îți întărește bila mai mult. Eu de obicei le folosesc cam în proporții egale, gris și soia. Deci cât este una, atât este și cealaltă. Da, exact. Grisul întărește bila. Mai mult decât soia. Tocmai de asta și aici am dat-o cam tot la fel. 200 gris, 200 soia. Bine că poți să faci modificări foarte multe la rețetă. După cum spunea și Ionuț, dacă te duci cu 100 de predigerată, dar stai puțin, Ionuț, 100 de predigerată și cu 200 de lapte praf este mult prea mult, o să fie coca foarte, foarte lipicioasă, doar acum am observat. Ești undeva la 30% ingrediente, proteine solubile și cantitatea este mult prea mare. Atunci ar trebui să scazi și dacă te duci cu 100 de predigerată, reduci și laptele praf la 100, hai un 150. Deci, da, în funcție și de ce îți dorești. Timpul de fierbere a bilei influențează dacă se sparg când nădești în cobră sau e alta problemă. Acum, da, poate influența și timpul de fierbere, dar țin să cred că problema nu constă în timpul de fierbere, mai degrabă constă în compoziția mixului și a modului cum coca se leagă, să zic așa. Dacă nu o fierbi suficient de mult sau nu o fierbi cât trebuie și are în interior bila încă nu este fiartă, este încă moale, are cocă în ea în interior, ea o să fie în apă, o să fie un semisolubil, nu o să fie solubilă. Nu o să fie bilă tare. Și oricum tu trebuie să o usuci după aia bila. Deci dacă o usuci suficient, ea țin să cred că nu o să se spargă în momentul când o dai cu cobra. De aia ziceam că mai degrabă zic că componența mixului de acolo vine totul. Dacă bila se sparge în momentul când o dai cu cobra sau îți rămâne intactă. Dar vedeam aici că doar laptele și predigerata costă 2 euro pe kilogram. Da, păi, da, eu nu am introdus-o, eu am introdus o simplă făină de pește, nimic altceva. Acum, ce să zic, Ionuț s-a introdus și predigerata, clar, și schimbă valoarea mult, doar că da, poți să faci bila și fără făină de pește, dar totuși o făină de pește eu zic că este o atracție bună pentru orice pește. Deci nu cred că ai cum să dai greș cu așa ceva. Rămâne live-ul pe canal? Da, live-ul rămâne pe canal cu siguranță, doar că nu rămâne chiar acum.
Probabil o să postez într-una din zilele următoare. Fiecare live o să fie de altfel public pentru voi. Puteți să-l revedeți cu siguranță. Da, Mari, cu siguranță o să fac, adică nu, cele 100 de grame de predigerată raportat la o bilă care nu are un conținut de făină de pește, cu siguranță o să remarci chestia asta la un pescuit. Cu mare drag, Florine. Bun. Am început acum 117 minute. Bun. Dacă mai aveți și alte întrebări, Birdfish, eu zic că e un compromis între calitate și preț. Folosesc în proporție de 80% Cele 20% folosesc un 50-50 la începutul partidei pentru a porni patul de nadă. Da, exact ceea ce ziceam și eu mai devreme, raportat la belaceanul meu. Și squidul, mă gândesc și eu începând de anul viitor încet să plecăm cu amândouă bilele la noi, nu doar belaceanul, să începem cu squidul și... Pentru că, sincer să vă spun, deși nu am mai zis o treabă asta, deși am făcut doar o singură partidă de pescuit cu squidul, dar squidul nu este, deși eu am zis că e o bilă ieftină, o bilă sau cu un preț mai scăzut, nu o văd o bilă proastă, să zic, pentru că zic treaba asta pentru că ai 3 ingrediente. Un ingredient este într-o cantitate destul de mare, plus alte 2 ingrediente care îți aduc valoare destul de bună, valoare proteică în bilă. Și aici mă refer la făina de squid, care are 200 de grame pe kilogram, care are un conținut proteic de 80-90% proteină, deci destul de bun. După care ai VPC-ul și ai predigerata, care are un conținut de 80-90% sau 85%, ceva de genul. Deci nu este chiar o bilă ieftină, să zic așa. Și când zic ieftină, nu mă refer la preț, mă refer la faptul că e bilă de 2 lei, adică nu te poți baza pe ea. Eu zic că și cu squidul, peștele, chiar dacă îți răspunde rapid la ea, poți să-l ții acolo pe patul de nadă o bună perioadă de timp. Chiar și în partide mai lungi. E un gen 48 de ore sau ceva de genul. Poate un pic mai bine. Dar în schimb, belaceanul este o bilă cu o valoare proteică foarte, foarte ridicată. Este total opusul ei. Deci nici squidul nu este neapărat un 50-50, adică doar vis și soia amestecat și un pic de paprika să-i dea culoare și așa mai departe. Deci compoziția ei am gândit-o totuși să aibă și ceva bun în ea, ceva calitativ în ea, ceva valoros în ea. Da. Totuși, mici modificări vreau să mai fac la rețetă. Am mai trecut mie așa câteva idei prin cap. Dar ce vreau să modific este doar pe partea de condimente. Acolo vreau să mai lucrez puțin la ea. În rest, cam rețeta rămâne identică. Și când zic că vreau să modific la ea, să mai adaug puțin. Acum rămâne de văzut și de, cum să zic, calitatea condimentelor. Ce aș vrea să mai adaug este o pudră de roșii și turmeric. Asta aș vrea să mai adaug. În rest, cam nu văd ce... Bine, acum făina aia de biscuiți, eu am băgat-o pe post de liant și ca un adaos de carbohidrați. Dacă vrei poți să o înlocuiești cu altceva, nu știu ce să zic, pesmet, dar nu, pentru că și biscuiții și pesmetul cam au același conținut
Sau, de ce nu, o făină de porumb, mai fină, cred că ai putea să o înlocuiești, dacă vrei. Altceva, nu știu ce. Ar merge băgat, doar că i-ar crește prețul, iar un extract de squid. Ar fi cu totul și cu totul, i-ar schimba valoarea bilei. În rest, ca bilă de atracție, nu prea multe altceva. Poate pe timp de vară puțin ulei, dar bila, din ce am văzut, chiar dacă proteinele solubile sunt destul de ridicate în bilă, adică mă refer la ingrediente, coca la început ea este puțin mai lipicioasă când o faci. Bila nu se lipește de masă, deci nu am mulți masa cu ulei absolut deloc. Da, ce să zic. Ce spui despre bilele care nu conțin CLO sau Burfood? Ce pot să spun despre ele? Da, mare, semolina, da, sau grisul este cam aceeași chestie. Bila conține așa ceva. Da, revenind la Ionuț, ce pot să zic? Nimic, pot să fie înlocuit, doar că eu le folosesc pe poste, sau acest CLO, barfurile le folosesc pe post de textură în bilă. Atâta timp cât vii cu altceva care se oferă textură, poți să faci treaba asta liniștit. Doar că totuși, ca să adaugi 100 de grame de coși de ou, ca să-i dai textură, ca să adaugi 100 de grame de semințe măcinate, ca să dai textură, ca să adaugi 100 de grame de pudră de varec, de exemplu, ca să-i dai textură. S-a schimbat foarte mult consistența bilei. Automat 100 de grame de coș de ou, bila îți devine foarte grea. Probabil întâmpini, sau cu siguranță o să întâmpini și probleme la rulat. Este o cantitate mult prea mare. 100 de grame de semințe măcinate ai putea să faci treaba asta, doar că s-ar putea și aici să întâmpini probleme la rulat, dar automat valoarea proteică între semințele măcinate și Burfood-ul, chiar dacă Burfood-ul conține și semințe, eu zic că valoarea CLO-ului este mult mai bună față de a unor simple semințe măcinate. Mai mult Ionuț, cu făina de varec la fel. Aici la valoarea proteică nu este, doar că o să întâmple probleme la rulaj. Deci poți să faci treaba asta, probabil nu în aceeași cantitate, poți să-l înlocuiești, doar că nu, CLO asta e, îți oferă și liant, te ajută și să legi compoziția, să legi bila, să legi mixul și mai mult te ajută și la textură. Da, de altă calitate. Păi în compoziția, practic, semolina este de altă calitate. Știi care este? Diferența este că semolina este un gris remăcinat, adică este mult mai fin. Asta este diferența între semolină și gris, să zic așa. Bun. Ce pot să vă mai zic? Voi, dacă mai aveți și alte întrebări la care să vă pot răspunde. Da, uite, acum.
Dacă nu, da, următorul live, cam duminica viitoare, rămânem cu live-urile prezente cam în fiecare duminică, aproximativ aceeași oră, 20. Eu zic că este o oră bună. De obicei o să, ca și până acum, o să vă anunț atât pe canalul de YouTube, cât și pe pagina de Facebook. Cei care doriți, vă aștept și acolo sunt prezent sau destul de prezent. Mă găsiți și acolo și pe Messenger. Dacă chiar aveți ceva să-mi scrieți în privat. Destul de multă lume face treaba asta. Vă răspund tuturor cu drag, doar că în limita timpului disponibil. Da. Aici încă două întrebări. Eric Nemeș, Robin Red sau ajunge Paprika? Eric, Robin Redul, am mai povestit asta, conține 80-90% paprika. Restul este un adaos de alte ingrediente, să zic, coloranți natural sau nu știu mai ce. Ceea ce eu nu cred că valoarea Robin Redului este dată de paprika. Deci eu zic că este arhi-suficient. Sau dacă vrei pentru tine personal mai multă culoare, atunci dă, eu știu, 14 euro pe un kilogram de Robin Red față de 7 euro pe un kilogram de paprika. Eu zic că Robin Red paprika este suficient. Pe Facebook mă găsiți cu același nume, No Name Carb Hunter, indiferent de... Am și, deci, YouTube, Facebook și TikTok, practic acolo am început prima dată, doar că am abandonat și am trecut aici pentru că este cu totul și cu totul altceva. Deci și pe Facebook mă găsesc cu același nume. Tot timpul o să anunț în ziua când fac live-ul de dimineață, dacă se întâmplă treaba asta sau dacă nu se întâmplă, atât pe YouTube cât și pe Facebook. Pe cealaltă platformă intru, dar în ultimul timp foarte, foarte rar. Hai să zic o dată pe zi sau de multe ori o dată la 2 zile. Mai mă uit și eu pe acolo să văd ce îi, mai fac câte o postare o dată de săptămână. Deci același nume, mă găsiți pe toate platformele. Mario, se lasă seara. Trebuie să ies. Seara frumoasă și ție. Ionut, te salut, seara frumoasă și ție și o săptămână faină. Bun, mai mult ce pot să vă mai zic? Uite, am trecut de 2 ore de când suntem prezenți. Cam asta, dacă nu mai aveți alte întrebări. Cam asta a fost live-ul și din seara asta. Vă mulțumesc încă o dată de prezență. Uite, încet ne adunăm și aici pe YouTube din ce în ce număr tot mai mare. Vă mulțumesc încă o dată. Ca și idee, ne vedem pe un nou live săptămâna viitoare. Până săptămâna viitoare duminică. Până atunci, nu uitați, sâmbătă dimineața cel mai probabil o să fie... O să dau drumul la ultimul videoclip de la ultima partidă de pescuit. E un videoclip destul de interesant, cu o partidă cu dificultate, pescuit în agățătură, substrat cu vegetație. O partidă care mi-a pus puțin pe gânduri, dar până la urmă am reușit să dăm de hack. Adică o partidă bună până la urmă. Da, mai mult ce pot să vă zic. Denis, nu am răspuns la întrebarea ta. Dacă ai prins cu scris și condimente pe sălbatic. Nu am pescuit pe sălbatic cu scris și condimente. Doar pe lacuri
Doar pe lacuri. Atât. Mai mult nu am pescuit, din păcate. Bun, seară faină vă doresc tuturor. Vă mulțumesc încă o dată de prezență. Vă aștept și săptămâna viitoare cu o nouă temă. Zic eu, tot o temă interesantă. Sau dacă de ce nu, aștept pe voi să propuneți o temă despre care să vorbim. Ar fi frumos și Claudiu, am ajuns târziu, abia aștept să văd reluarea. Da, o să fie din nou reluarea, o să fie din nou prezentă. Da, cu părere de rău. Dacă ai o întrebare sau vrei ceva nelămurire, poți să mai rămân 5 minute să mai povestim, asta nu e o problemă. Dacă nu, poți să vezi reluarea videoclipului cu drag. O să fie public pentru voi. Da, mai mult. Bun. Vă mulțumesc încă o dată. O seară frumoasă, o săptămână frumoasă. Vă mulțumesc de prezență și pe sfârșit, ce să vă zic, mergeți la pescuit, bucurați-vă de natură, bucurați-vă de fiecare pește. Vă salut!